Bună, salutare tuturor și bine găsit la primul videoclip. Acest videoclip este pe canal de-abia după ce îl termin de făcut. Bun, în primul nostru videoclip din canalul România, țara mea, voi posta așa, doar despre România, locuri de vizitat, documente și multe altele. Iar acum o să mai vorbim din când în când pe parcursul videoclipului și o să punem mai mult scris pe ecran la acele imagini, iar la sfârșit aveți un videoclip cu un document filmat, nu știu dacă se vede prea bine, dar o să încerc să citesc eu ceva părți din ele care mi se pare mai interesant, așa că să-i dăm drumul și o să mă apuc de scris. Bun, deci acum o să vorbim, o să vă spun eu să vă citesc ceva aici. România este un stat situat în sud-estul Europei Centrală, pe cursul inferior al Dunării, la nord-est de peninsula balcanică și la țărmul nord-vestic al Mării Negre. Pe teritoriul ei este situată aproape toată suprafața deltei Dunării și partea sudică și centrală a munților Carpați. Se învecinează cu Bulgaria la sud, Serbia la sud-vest, Ungaria la nord-vest, Ucraina la nord și est și Republica Moldova la est, iar țărmul Mării Negre se găsește la sud-est. De-a lungul istoriei diferenție, porțiunea ale teritoriului de astăzi a României au fost în componența sau sub administrația Daciei, Imperiul Român, Imperiul Otoman, Imperiul Rus, Imperiul Austriac și a celui Austro-Ungar. România a apărut ca stat condus de la Alexandru Racuza în 1859, prima unire dintre Moldova și țara românească, păstrând autonomia și statul de tributar față de Imperiul Otoman pe care îl aveau cele două principate. A fost reclamată ca țară independența. Nu știu. Bun, acum să vă citesc de aici de unde se vede mai blura. România este republică semi-prezidențială, este al 9-lea stat după suprafața teritoriului, 238.397 km și a 7-a după numărul populației, peste 20 milioane de locuitori dintre statele membre ale Uniunii Europene. Capitala țării București este cel mai mare oraș al acesteia și al 6-lea oraș din Uniunea Europeană după populația 1,9 milioane de locuitori. A fost rândul României să desemneze un oraș drept capitala europeană a culturii, pentru 2007 fiind ales Sibiu și pentru 2021 fiind aleasă Timișoara. România este membra unor organizații internaționale prin care ONU din 1955, COE din 1993, Uniunea Europeană de la 1 ianuarie, NATO din 29 martie 2004, OSCE, OIF din 2003, Uniunea Latină din 1980 și unele instituții economice, Grupul Băncii Mondiale, FMI din 1972, BERD din 1991 și este candidată la aderarea la OCDE Geografie. Voi pune mai multe detalii în descriere în următorul episod, o să facem istoria României. Pa! Acum v-am lăsat câteva poze și peisajele din România și pozele care au fost lăsate la începutul videoclipului, doar că aveau scris.